Creatorul podcastului pentru suflete, purtător al puterii numărului 38, Mădălin Dumitru, și ghid prin știința numărului 31, Andrei Mirea, se întâlnesc două coduri sacre. Împreună, ele nasc un cod unic pentru suflete 4125, 4129, 3149, 49511113, 635 23339. Aceasta este matematica divină a sufletului. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la Matematica Divină a Sufletului, episodul 10. Astăzi, așa cum v-am promis, vom vorbi despre cum iubește fiecare om născut în vibrațiile cifrelor de la 1 la 9. Lângă mine, bineînțeles că se află nimeni altul decât iubitul clar confirmat de voi în episoadele anterioare, Andrei Mirea. Te salut, Mădălin, mulțumesc pentru această revedere și că tot spuneai despre oamenii care ne lasă comentarii, le mulțumesc și lor pentru tot impactul pozitiv pe care mi l-au dat. Auzi, a zis cineva la un moment dat că și-a luat liber ca să urmărească toate emisiunile, și-a luat liber de la serviciu ca să ne urmărească toate emisiunile. Da, cumva și eu rămân așa uimit, sigur că plăcut, văzând dorința oamenilor și rezonanța pe care o au cu ceea ce noi doi practic facem aici. Aducem o informație foarte calitativă, cu un impact major asupra lor și cu o capacitate de a-i ajuta să-și schimbe multe raporturi pe care le au în ei. Adică un ajutor, pot să spun eu, simplu, clar, eficient, coerent, fără de eroare, fără de greșeală și total. Până la un nivel, sigur, în funcție de ce vibrații. Ok, atunci e necesar să îmi fac și eu partea mea din emisiune și să spun că numerologia nu este o știință exactă, noi nu prezentăm adevăruri absolute, nu vorbim despre persoane sau situații reale, motiv pentru care vă rugăm să discerneți singuri toate informațiile pe care le primiți în aceste episoade din Matematica Divină a Sufletului. Noi vă mulțumim tuturor celor care deveniți membri, susținători, sponsori sau VIP, vă mulțumim că ne urmăriți, vă încurajăm să distribuiți, să apreciați materialele noastre, pentru că doar așa puteți face parte din misiunea noastră și a voastră. Pentru asta vă mulțumim. Andrei, uite, mie mi-ar plăcea când m-aș uita la astfel de emisiuni, Doamne, am înțeles cu numerologia, am înțeles că Andrei are o viziune cu care eu rezonez, îmi place foarte mult. Dar știi ce mi-ar plăcea mie foarte mult? Să aflu și ce a făcut Andrei între episodul 9 și episodul 10. Că totuși și Andrei, să aștept 7 zile până postați voi, măi băieți, joi la ora 21? Voi ce ați făcut în timpul ăla? Da, sigur că da. Tu cum bine știi, eu în acest moment abia ce am terminat un curs de numerologie pentru începători, cursul care a ținut 60 și ceva de ore, aș putea spune, și eu cu foarte multă muncă pe care trebuie să o duc la bun sfârșit zi de zi, în afară de cursul unde am predat minim 4 ore pe zi, consultațiile pe care le am zi de zi, munca pe care trebuie să o aplic și pentru familia mea, în gospodăria mea, pentru mine însumi, studiile pe care trebuie să le duc mai departe și tot ceea ce studiez. Deci, practic, oricum, într-o continuă muncă. Și tu mai ai timp să faci ceva ce-ți place dincolo de marea ta pasiune, numerologia? În această perioadă a vieții, să fiu foarte sincer cu tine, nu chiar, dar mereu îmi găsesc un timp să le îmbin măcar până la un nivel, pentru că știi cum este în viață, sunt momente și momente. Este câteodată un moment în care trebuie să te focusezi total, cât mai mult, pentru că simți acel ceva, acea conexiune cu ceva mai presus decât tine în acel domeniu și totodată începi să înțelegi mult mai amplu anumite tipare, iar văzând acest lucru, nu o să fie acel scenariu în care tu devii
rudimentar și nu te închide. Dar, sigur că la un anumit nivel de zile, poate săptămâni sau poate chiar luni câteodată, îmi iau pauza mea necesară în care chiar nu studiez nimic, să spun sincer, stau prin natură, mă plimb, ies cu familia pe undeva, copilul, în funcție de anotimp, dar sigur că am și nevoie de acestea, dar în această perioadă, mai ales până de sărbători, pentru că sunt foarte multe de făcut și în raportul studiilor mele, tu știi că eu lucrez și la o carte de numerologie și îmi dau silința și putința ca în anul 2026 să o lansez. Și toate pregătirile care vor urma, în afară de cursuri, în afară de consultații și pregătirea cu familia pentru intrarea în noul an calendaristic, e un pic mai greu, dar nu mai e așa mult și o să mă și liniștesc un pic. Invitația ta rămâne încă valabilă de a ne vedea? Sigur că da. Și atunci presupun că nu avem un call de numerologie cu cineva și nici nu mai sau poate chiar mai scriem o pagină din cartea ta. Băi, știi cum este? Eu în cartea mea oricum scriu și când explic, mă bazez mult pe experiențele mele de viață, și adică practic ce trăiesc eu. În funcție de cifrele pe care o să le explic în carte și sunt explicate deja, și totodată în funcție de capitolul în care explic. Deci pot să spun că da, este valabil. 2. Sigur că va fi și o numerologie, cel puțin la nivel de dialog acolo. Mulțumesc, Andrei. Mult optimism observ la tine, motiv pentru care cu același optimism te rog să începem să vorbim despre subiectul episodului 10 și anume cum iubesc oamenii născuți în vibrațiile zilelor 1 și până la 9, dar pentru început să fim blânzi cu cei care nu au reușit să vadă, însă cu siguranță vor vedea episoadele de la 1 la 9, pentru că ele sunt într-o strânsă legătură ca această emisiune să aibă o valoare și mai mare de înțelegere, să explicăm cum se calculează această vibrație, pentru că s-ar putea să existe o doamnă sau un domn născut pe 24, 25 să spună: wow, dar emisiunea asta nu este pentru mine. Măi băieți, m-am uitat până acum cu sufletul la gură că sigur o să vorbiți și despre mine, dar nu o faceți. Motiv pentru care te rog pentru început să vorbești despre cum se calculează această cifră, după care să începem cu cifra 1. Sigur că da. Și cum ai spus anterior, vorbim despre cifrele de la 1 la 9 inclusiv, deci practic vorbim despre vibrații. Deci nu vorbim despre modul particular a unui om. Așa că eu atunci când voi vorbi despre vibrația 1 și o să mă raportez la interiorul omului, evident, ținem cont de ziua lui de naștere. Oamenii născuți într-o zi de 1, 10, 19 și 28, automat că vor fi încadrați în vibrația 1. Când voi vorbi despre vibrația 2, automat că o să mă refer la oamenii născuți într-o zi de 2, 11, 20 și 29. Și o să fac chiar și o mică particularitate aici la 2. Și tot așa, deci practic ziua ta de naștere, dacă este o zi compusă din 2 digiți, deci avem un număr, îi vei aduna până ajungi la o cifră de la 1 la 9. Acestea sunt vibrațiile. Bun. Și aici aș dori să mai adaug încă ceva înainte să începem explicația clară a lor, în modul de cum iubesc cifrele și cum oamenii din interiorul lor vor aduce acea avalanșă de iubire asupra celorlalți sau a celuilalt, în funcție de caz. Sigur că da. Aș vrea să punctez că iubirea, și cum spuneam și într-un episod anterior, unde am explicat mult mai clar și este recomandabil să se și urmărească episoadele anterioare, cum ai și specificat, vreau să aduc aminte că iubirea este ce? Instrumentul de diminuare a 2 factori. Hop, și ne-am iubit. Adică trebuie să eliminăm și o distanță pentru a ne iubi. Exact ce am explicat noi în episoadele 8 și 9. Mai mult decât atât. Când spun iubire, adică ce? Iubirea în ce sens?
Pentru că oamenii, unii dintre oameni, sigur că da, generalizând, aduc o înțelegere poate nefondată a modului lor de a iubi. De exemplu, unii spun că pentru ei, da, aveam un fir de păr, unii spun că pentru ei iubirea este acel atașament, care de fapt nu este iubire. Alții spun că iubirea este acea plăcere, dar este doar o plăcere, de fapt nu este iubire. Deci noi ne raportăm în marea definiție a termenului iubire la acel sentiment de a putea lăsa pe celălalt să se manifeste în adevăratul său potențial, având un bun simț în acel raport, având o dorință de creștere comună, deci automat că și pentru el, în acea libertate a lui, dar acea libertate totodată trebuie să fie cumva asumată și sigur că în acea iubire, dacă ne referim la doi oameni, fiecare dintre ei trebuie să aducă și un compromis. Pentru că tu nu ai cum să ajungi la o înțelegere și la o conectare energetică, de exemplu, energia sexuală, da? Dacă tu și tu, cele două capete, soarele, luna, ați făcut cununa. Pe dacă ați făcut cununa, ați îndeplinit niște condiții necesare și suficiente și ați făcut și niște compromisuri. Pentru că tu nu poți să faci cununa aia oricum. Trebuie de la tine să lași ceva și să accepti, dar și tu trebuie să lași ceva și să accepti. Prezent și eu aici. Te rog. Vreau să îți spun că observ că în viață, mai nou, în perioada în care trăim, Da. sunt oameni, atât femei cât și bărbați, care spun: Dom'le, eu știu exact ce vreau, nu am niciun motiv pentru care să fac compromis pentru că tu nu te poți schimba, pentru că tu ești diferit sau pentru că tu nu înțelegi lucrurile atât de sănătos cum le văd eu. Da, și aici aș puncta ceva foarte interesant ce ai spus. Când acel om, hai să gândim logic, când acel om a spus eu știu ce vreau, păi și cum, când m-ai ales pe mine nu știai? Adică tu nu știai că va veni la pachet de când ai ales sau mai ales în structura ta, în realitatea ta, aceste scenarii A, B, C, D, E, F, G, H? Și în cazul în care tu acum ai ajuns să spui că tu te cunoști pe tine corect și că tu știi exact ce vrei, dar acel ceva nu face parte din structura noastră comună, ca și familie, de exemplu, înseamnă că tu nu te poți raporta la acel mecanism anterior explicat, soarele și luna. Pentru că, uite-te, de exemplu, la modul propriu, soarele și luna se întâlnesc tot timpul? Nu. Ce? Uite, azi avem vreo eclipsă de soare, de lună? Nu. Deci trebuie să se îndeplinească niște condiții și soarele lasă ceva de la el și luna lasă ceva de la ea. Și soarele acceptă ceva de la lună, dar și luna acceptă ceva de la soare. De exemplu, tu nu poți în acea relație, să-i spunem, cumva, într-un termen simplu de înțelegere, să poți înțelege pe celălalt și să devii unul, da? Adică 1 cu 1 înseamnă 2, da, dar mai înseamnă și o pereche. 1 lângă 1, știi? Nu poți să devii acea pereche, matematic vorbind, dacă nu accepti și nu faci și tu în raportul tău interior niște compromisuri prin lucrul de înțelegere, în primul rând de la tine plecând până la celălalt. De aceea, tu, cum spuneai în cazul tău, aduc un alt argument într-un exemplu definit. Eu vreau familie, dar eu nu vreau să mă schimb în niciun caz. Ok, bun. Și dacă tu în cazul ăla neschimbabil, la care încă te raportezi într-un trecut oarecare, din start, înțelegem că tu nu ai scăpat de acel trecut și acele experiențe automat, că încă te ating sau poate te blochează sau poate chiar te limitează sau toate trei, sigur că da. Sigur că da. 2. Dacă
ținând cont de această trinitate, când am spus toate trei sau măcar o particularitate din cele trei, asta mă duce și la un nivel de logică că tu nu trăiești în prezent. Dacă tu nu trăiești în prezent și încă te raportezi la un trecut care ți-a fost cumva nefast, ți-a adus poate și distrugere, poate ți-a adus și multă neplăcere și experiențe mai puțin plăcute, asta înseamnă că ceva ne la locul lui este în structura ta pe care încă o accepti dintr-un trecut, neputând să trăiești în prezent. Iar dacă tu nu trăiești în prezentul, în faptul celor spuse, păi înseamnă că tu nu ai cum să te conectezi cu mine. Și de aceea tu spui, eu nu mă schimb pentru a înțelege și mecanica ta. Când spunem nu mă schimb sau mă schimb, în ce aspect ne referim? Nu mă schimb de șosete? Sau cum? Nu. Adică accept și varianta ta, o analizez și dacă văd că aduce un mai mare plus valoare amândurora ca și familie, păi înseamnă că e necesar. Tu nu ai cum să ajungi să-ți faci o familie în aspectul ăsta calitativ cu totul dacă ceva nu accepti și ceva nu lași. Aici ne referim noi de a schimba ceva, nu trebuie să te schimbi tu ca om. Că dacă ție îți place să faci artă, păi tot artă să faci și dacă ai familie, acum doar nu te duci în altă parte. Dar să înțelegi mecanismele de familie, pentru că una este tu singular și alta este noi plural, care noi trebuie să ajungem tot la un singular. 1. Dar ca să ajungem la acel singular, noi împreună venim și cu ale mele și cu ale tale, mai plăcute, mai puțin plăcute sau mai plăcute, și trebuie să facem o simbioză, să răsucim toate acele percepții în funcție de ce subiect și stare și apoi să facem cu una, că altfel nu se poate. Și pentru că și dacă eu sunt bine în singularitatea mea, am făcut acea simbioză inexistentă, potențială cu mine și sunt bine cu mine, în momentul în care intru într-un cuplu, da, și fac parte, eu crezând prin simbioza pe care am făcut-o bine cu mine, că sunt bine cu mine, voi ajunge să nu mai accept simbioza cuplului. Pentru că, din punctul meu de vedere, are o mecanică total diferită decât cea pe care eu am făcut-o cu mine. Și ăsta e motivul pentru care îți spun, eu sunt bine cu mine, tu ești problema. Corect, însă ai spus simbioză. Da, deci când faci simbioză, în primul rând ne gândim la corpul fizic, ai devenit una cu el și îl controlezi. Dacă ne raportăm la o simbioză în raportul psihic al tău, înseamnă că ai devenit una cu psihicul tău și îl poți controla. Dacă tu ai ajuns la acest nivel, tu niciodată nu o să spui că eu nu pot accepta o altă variantă din altă realitate care cumva bate cap în cap cu câmpul electromagnetic personal, aura energetică, să fiu mai clar, câmpul electromagnetic. Da? Adică câmpul lui electromagnetic și câmpul ei electromagnetic, prin iubire, am eliminat distanța, ți amintești? Uite, s-au apropiat și acum, uite, s-au apropiat și mai mult, rezonează și mai mult, până când sunt una. Și ele rezonează în orice aspect. Dar poate mie nu-mi place mâncarea cu atâta sare cât pui tu. Mă înțelegi? Și ție îți place cu mai multă sare. Păi noi trebuie să ajungem la un compromis comun. Care? Păi în primul rând, ori putem să ajungem la un nivel echilibrat de sare, mai lași tu și mai pun și eu măcar câteva boabe de sare, sau dacă nu, nu e nicio problemă, împarte mâncarea în două, pune la tine mai multă sare și la mine mai puțină. Trebuie să facem cumva, într-o formă sau alta, să ajungem la acel compromis de înțelegere. Că dacă tu până acum, până la mine, că m-ai ales și te cunoști, păi tu erai doar prin baruri, ca bărbat, și îți plăcea doar să stai cu băieții, nu știu cum să zic, doar dimineață până seară în baruri, păi acum tu nu mai poți chiar așa zi de zi să stai în baruri. Mai stai și tu în baruri o dată pe lună. Dar nu mai poți zi de zi, trebuie să faci un compromis, că aia înseamnă să ajungi acolo la 1. Iar dacă tu stăteai prin baruri, că vezi, tot în bar ne-am întâlnit, aia e și mecanica, nu?
într-un exemplu banal, tu erai tot în bar ca femeie, dar tu dansai acolo. Bun, am înțeles. Acum, în principiu de familie, când tindem și către copil, niște scenarii trebuie schimbate până la un nivel, pentru că acolo va apare o iubire mai înaltă, adică o iubire responsabilă, ținând cont de mai mulți factori, chiar și de copil. Deci, oamenii, în concluzie, să nu pierdem prea mult timp, dar cred că s-a înțeles mecanica la ce vreau să explic, până la un nivel, că aș putea sta aici cu orele, crede-mă, oamenii ajung în marea parte a cazurilor la o iubire, adică condiționată din nefericire. Acel risc trebuie înțeles exact în modul de explicație, nu că trebuie să mă schimb eu un modul meu de a fi, cu totul altceva. Dacă tu în tine ești un mod de a fi calitativ, păi celălalt din partea cealaltă nu o să vrea să te schimbi niciodată. Dacă și el e acolo. Va înțelege că e unicitatea ta. Dar dacă tu ești tu, cum spui, dar într-un mod destructiv, păi poți distruge și pe celălalt, poți distruge și familia, copilul va avea traume, va simți rană de abandon și multe alte scenarii, dar și tu, mai ales când vei ajunge la o anumită etapă din viață și vei realiza prin o maturitate a altor experiențe din prezentul acela până în viitorul oarecare care va deveni un prezent, iar prezentul actual un trecut și ne raportăm la suma experiențelor din trecutul T3, să-i spunem ciclu 3, zic și așa, până la momentul prezentului 0. De aceea, oamenii ajung și vorbesc despre, în mare parte, despre o iubire condiționată, adică te iubesc dacă. Doar atât? Da. Dacă încalci, deci dacă nu scalc acum că nu pot sau mi-e rău, nu mă simt bine, deci nu mă mai iubești. Te iubesc dacă nu știu ce, te iubesc dacă nu știu ce. Aia e iubire condiționată, e drăcovească. Andrei, eu nu te mai opresc pe tine și de multe ori zic, dar chiar are nevoie de moderator Andrei prin ceea ce spune? Însă, hai să îți dau un exemplu. Eu sunt, să presupunem că sunt femeie, să presupunem că tu ești un bărbat liber, vin, îmi dai în bobieră, să zic. Vin la un curs de numerologie, eu mă atașez de tine. Dau un exemplu, ipotetic. Și spun, eu te admir foarte mult, îmi place enorm ceea ce faci și devotamentul tău în numerologie, eu chiar te apreciez foarte mult. Ți-o spun. Ne combinăm, avem o relație și încep și spun. Tu nu-ți dai seama că tu nu ai timp de această relație pentru că faci numerologie și totuși nu poți, văd că tu ești cu treaba ta, nu funcționează deloc relația asta pentru că tu ești doar în numerologie. Da, pot să explic foarte definit ce ai spus, dar înainte de asta, da, am nevoie și de un moderator. Mă întorc la ceea ce ai menționat ca un exemplu, evident. Păi vezi tu, când tu spui scenariul în care eu m-am cumva îndrăgostit sau ceva înalt am plăcut, de fapt ce s-a întâmplat? Ceva m-a excitat. Și sunt 3 tipuri de a excita un om. Una din ele este cerebrală. Ok. Deci dacă eu la curs te-am excitat cerebral, pentru că asta și fac de fapt la curs, pe baza informațiilor, eu te-am excitat doar cerebral. Apoi mergând într-o etapă de a ne întâlni și mai departe la alte scenarii și tu ajungi să spui că domne, cum ai spus tu corect, tu nu prea stai cu mine, tu ești tot în ale tale. Păi da, dar nu așa te-am excitat la început? Ce, te-ai mințit? Adică nu e aceeași excitare? Dar acum o vrei doar pentru tine? Adică să nu mai împarți, adică tot te excit când mă asculți, nu? Da, nu mă adresez numai ție ca public, ci multor altor oameni. Pe că așa e meseria mea, nu? Și așa e și funcția mea și misiunea mea. Păi înseamnă că ceva în tine nu e în regulă. Înseamnă că nu te cunoști atât de bine și ești bipolar. Până la un nivel. Mulțumesc că m-ai făcut bipolar, în exemplu dat. Și vă mulțumesc tuturor că ați avut răbdare doar câteva secunde să facem acest intro, pentru că doar atâtea au trecut. Câteva secunde, motiv pentru care, după 20 de minute, putem începe să vorbim despre vibrația cifrelor. Dragilor, noi v-am obișnuit, mai ales cu modul nostru de comunicare cu Andrei, că doar așa putem funcționa în utilitatea mesajului. Sigur. Și putem merge
direct la vibrații. Deci, oamenii născuți în vibrația 1, Să le reamintim despre ce vorbim. ziua de naștere adusă la o singură cifră, adică oamenii născuți într-o zi 1, 10, 19 și 28, toate-s vibrația 1. Ok, iar subiectul acestui podcast este despre cum iubesc oamenii născuți în vibrațiile cifrelor de la 1 la 9. Până la un nivel. Până la un nivel. Pentru că vorbim doar despre cifre ca și vibrații, dar se integrează și în raportul oamenilor, evident. Dar, de exemplu, oamenii născuți în 19 iubesc mult mai complex decât o să spun eu acum, dar până la un nivel și ei iubesc așa. Oamenii 28 mult mai complex și în mai multe tipare, dar până la un nivel iubesc și ca 1. Ca vibrația asta, în stilul ăsta. Bun. De aceea, oamenii vibrație 1, ei iubesc direct. Ei iubesc foarte hotărât când fac asta. Ei până să iubească, se iubesc pe ei foarte mult. Unul la orice putere 1. Adică se iubesc pe ei. Dacă e vorba de a iubi pe cineva, așa îl va iubi. Pasional, ca focul, direct, hotărât. Ei îți arată iubirea dacă și le arăți că sunt foarte buni în acel scenariu, te iubesc și mai mult. Vezi mecanica? Că ăsta e unul. Oamenii aceștia te iubesc cu cât îi lași liber să fie ei direcți și să meargă pe calea lor. Nu să nu-i dai după cale, așa te vor iubi. Continuu chiar. Când e vorba de o relație, evident. Nu mă refer la om în el. Da. În el ca iubire față de celălalt. Omul ăsta nu o să te iubească prin cuvinte. Omul ăsta te iubește prin fapte. Prin acțiune, adică. Acțiuni clare. Omul ăsta nu o să spună, hei, știi ce mult te iubesc. Nu, el o să vină la tine, nu știu cu ce o acțiune de iubire, adică un buchet de flori sau un cadou oarecare. Și prin aia el chiar îți arată, prin acțiunea respectivă, unde a consumat el energie și nu s-a gândit doar la el, că te iubește. Nu poate fi interpretat că poate cumpăra anumite stări? Știi cum este aici la 1? El nu este omul să cumpere stări, că nu are nevoie prea mult de ele, că nu este o vibrație 2. El așa îți arată modul lui de iubire, foarte direct, prin fapte, prin acțiune, adică cu cât tu îl admiri, îi arăți admirație, cu atât te iubești și mai mult. Vezi logica? Că ăsta este unul în sinea lui, la mod de iubire cu celălalt. Dar cum putem iubi un copil, unul, ca părinți? O foarte bună întrebare. Copiii 1, dacă tu ai copilul 1, modul lui de iubire va fi oricum mai zbuciumat, mai direct. Adică el nu o să spună, nu neapărat o să vină să zică toată ziua te iubesc, dar te ia în brațe. O acțiune care ți arată un mod așa că e copil acum, știi? Dar tot copiii 1 ei au nevoie să se descurce, să poată să înțeleagă unul ăsta din ei și să-l manifeste corect în viață. Adică nu trebuie să vii mereu să-i ții de mână. Că-s unul, trebuie să se descurce, să acționeze. Oamenii ăștia sunt mai activi și poate să fie și mai duri un pic, copiii 1. De exemplu, poți să amuzi cu tine, când tu construiești ceva, vin și ți-l strigă. În viteză, așa, ca un 1, știi? Chiar să te uiți la copii, sunt mai mulți copii adunați, știi, ca un exemplu. Și-au construit ceva din timbre. Și vine unul din viteză și dă cu piciorul în ele și tot așa pleacă. Deci, și copilul 1 trebuie să înțelegem că are nevoie de admirație, el vrea să fie autentic în ceea ce face și să nu inhibăm creativitatea, să-i arătăm că poate, să lăsăm să vadă singur că poate, dacă tot mai adus în scenariul ăsta. Uite, mi-ar plăcea să știu despre acest 1. Dacă el valorizează mai mult, valorifică mai mult ce are acasă decât ce poate primi din societate ca validare. Știi cum este? Până la un nivel, fiecare om are nevoie de o validare la un anumit nivel. Bine, mai puțin 7, dar în mare parte toți avem nevoie de o validare socială în raportul a ceea ce facem sau atunci când facem ceva și pentru ei. Chiar dacă este acea idee, domnule, eu fac bine în liniștea mea, dar o validare, știi cum e? Un zâmbet tot îți aduce. Știi?
Validarea aceea poate să fie prin cineva care îți spune cât de mult m-ai ajutat, sau când vezi tu, uite, 7 nu trebuie să-i spui neapărat de exemplu. El vede că te-a ajutat, vede că ești zâmbitor, că ești fericit în acel scenariu și pentru el ești totodată o validare. Dar, când în această întrebare, omul 1, el practic, cu cât tu nu-l limitezi în acțiuni, cu atât te iubește și mai mult. Foarte simplu. Andrei, dar din punctul tău de vedere, un 1 iubește mai mult din suflet sau din minte? Păi uite, vezi, dacă te-ar fi iubit cu sufletul foarte mult, îți spunea și multe cuvinte. El te iubește mai mult cu psihicul. De aceea multe acțiuni, un om foarte activ, un om care iese în față pentru tine, un când te iubește, el iese în fața ta. Și te apără, adică uite, în fața ta și pericolul să mă ating întâi pe mine, apoi pe tine, dacă e nevoie. Și nu fac eu față. Deci el te iubește tot prin acțiuni. Da, normal că are și el suflet, evident, dar modul ăsta de iubire îi se aplică lui unul. Sunt cazuri în care oamenii intră în relații și iubesc mai mult partenerul decât se iubesc ei pe ei. Și vreau să te întreb pe tine, ce se întâmplă cu un 1? Îl va iubi mai mult pe partener decât se iubește pe el sau rămâne ancorat într-o realitate a lui? Știi cum este? Cam greu să ajungă un 1 să iubească pe altul mai mult decât pe el. Mai ales dacă ne raportăm la cifra 1, exact 1, că se aplică până la un nivel și pentru oamenii născuți în zilele corespunzătoare pe care le-am menționat, da, dar până la un nivel. Dar acum strict de 1 și atât, păi 1 nu are cum. Pentru că el în viața asta va lucra mult cu el în iubire și în orice aspect al vieții. Deci, cu cât omul 1 va găsi în tine că iubirea pe care ți-o oferă îl ajută să crească, să nu se limiteze, să câștige, să aibă succes, cu atât îți arată iubirea aia și mai mult în această mecanică. Dacă ceea ce ai spus acum, aș vrea să știu dacă e valabil și pentru cei care sunt născuți în ziua de 10, 11 sau care conțin în număr și cifra 1, dacă e o particularitate. Sigur că da, dar la un nivel mult mai profund. De aceea, asta ar... Când zici nivel mai profund, te referi ca elemente fundamentale sau particularități? Uite, cam așa. Dacă vorbim despre 10, tot ce am spus acum la 1, cumva se aplică, dar în extremă. Cum adică în extremă? De 10 ori mai mult. De 10 ori mai mult, se amplifică. Da, de 10 ori, că e 0 în spate. Ok. Vezi? Dacă vorbim despre 11, se aplică că e 2 de 1 ce am spus la 1, dar la un alt nivel și alte scenarii, în cazul lui se aplică și ce o să spun la 2. Și, bineînțeles, în cazul celor care sunt născuți în 19, se aplică și la 1 și la 9. Dar la niveluri diferite de aplicabilitate. Mai mici? Nu, mai profunde. Mai profunde. Adică cu cât omul se va cunoaște în el, în potențialul lui, va ajunge 19. Să iubească ca un 1, dar să iubească și ca un 9. Mult mai profund, știi? O iubire universală, total așa. O să ajungem și acolo. Dar de aceea și spun că acum noi vorbim despre cifrele de la 1 la 9. Ok, bun. Am înțeles, dar ca să fie clar și să ne dăm seama că dacă eu sunt născut pe 19, dau un exemplu, să fiu atent și la ce îmi spui despre vibrația cifrei 1 și la 9, corect? Sigur că da, mult mai profund, cum explicam. Și dacă sunt 18, și la 1, și la 8, și la 9. La 9 întâi, deci apoi la 9 8. este baza. Exact. După care am... Hai să explicăm de ce. 18. Dacă adunăm energiile care îl compun în interior pe acest om, va fi 9, corect? Da. Dar sunt compuse din 8, primul nivel din el după 9 și apoi 1, mai profund. Ok. Logic, nu? Dar, spre exemplu, care sunt elementele care predomină? Sunt cele din 1, din 8 sau din 9? Păi ele adunate vor da 9. Deci dominantul total ca vibrație este 9 pentru el. Ok. Dar
profund, va înțelege și 8 ca iubire și te va iubi, uite, omul, uite, ai luat exemplu, 18-le. El te va iubi foarte pasional, romantic, se va duce în profunzimea emoțiilor tale ca iubire și ți arată, adică nouă o să-ți arate că lui sau ei îi pasă de tine, că vrea ca să te ajute dacă poate în ceva, în starea aia în care și el nouă, știi, să adâncește. Dar omul ăsta te va iubi și când îi iese un proiect cu succes. Vine acasă așa zâmbitor și să vezi ce te iubește. 8. Dar te va iubi și când îl admiri. 1. Vezi ce vreau să spun? Mecanica? Vreau, da, înțeleg foarte bine, însă vreau să cumva să respectăm astea cu 1, 2 și 3 ca să nu intrăm în ele, că după oamenii ne spun iar ați spus prea puțin de 1, prea puțin de 2, ați ajuns la 9. Da, Bun. corect. Ajungem și la 9 și vorbim atunci. Bun. 1. Aș vrea să știu cum își manifestă iubirea față de semeni la modul părinți, l-a iubit, am înțeles, dar și față de misiunile lui pe care le are în viață. Mă refer la profesie, mă refer poate la tot ce are el de făcut. Sigur. Profesie. El iubește să câștige și să fie primul în profesia aia. Ok, lider. Conducătorul. Trebuie să fiu primul. Și acolo îl iubește cu adevărat. Și profesia aia o iubește cu cât vede că el poate să fie primul, să câștige acolo, să aibă succes. Acolo să-și arate el curajul. 1. Vezi? În familie, părinți, el nu o să vină să le spună părinților, cum și spuneam, te iubesc, dar să va implica în problemele lor. Și uite așa iubește. Îi ajută să depășească anumite probleme. Nu contează ce probleme. Și în relația cu frații, dacă are? La fel. Același scenariu, că de-aia e 1. Și cu fratele, depinde și relația lor, că știi că toți oamenii sunt diferiți. Dar unul va iubi pe celălalt implicându-se acolo. Și când unul nu te trădează, că toți suntem la 1, strict 1, el te iubește într-un un nivel profund. Și cu cât se implică pentru tine ca și frate, soră, el te iubește. Prin asta îți arată că te iubește. Și el se implică, dar poate să fie și dur cu tine acolo. El se implică că cumva te iubește și îți arată asta, că îi pasă de tine, dar poate să-ți dea și o palmă după ceafă în raportul la ceea ce ai făcut. În același scenariu. Știi? Ok. Andrei, mulțumesc pentru explicații și spun că e timpul necesar să mergem către 2. Sigur că da. Deci reamintim oamenii născuți în ziua 2, 11, 20, 29, 11 și 29, uite, 11, 1 cu 1, 2. Deci se aplică, vor fi scenarii în viață când va iubi ca un 1, profund, acolo, dar multe scenarii când iubește ca un 2, că e 1 cu 1, 2. La 29 la fel. Adică ei iubesc și în timp, și de tip solar, și tip lunar, 1 și 2. Oamenii 2 te iubesc arătându-ți multă grijă, blândețe și înțelegere. Acești oameni te iubesc cu cât le aduci și tu, uite, că e emoția, cu cât le aduci și tu un echilibru emoțional. Ei au nevoie de echilibru emoțional din partea ta. Și să vezi cu toți să te iubească în sensul ăla. Să-i calmezi când nu pot ei. Sunt așa, poate într-un dezechilibru emoțional oarecare, nu contează scenariul, și tu ca partener, de exemplu, vii și îi calmezi prin lucruri, cuvinte frumoase, le spui că va fi bine, rezolvăm 2 împreună acel lucru. Uite, așa începe și își manifestă iubirea asupra ta și mai mult. Oamenii 2, în funcție de stare, te pot iubi ori prin cuvinte sau arătându-ți prin energia lor ceva, își consume energia și îți arată ceva foarte 2 frumos așa, sau te iubesc în tăcere. 2. Nu vorbește, pentru că nu contează scenariul sau în ce calități, defecte chiar se află, dar unii chiar te pot iubi și într-o tăcere. Până când se echilibrează mai mult în el, rezonează din ce în ce mai mult cu tine, partenerul adică, și apoi să spună și cuvinte, dar până atunci nu înseamnă că nu te-ai iubit, în tăcere mai mult decât să vorbească. Știi? Oamenii 2, ei iubesc, aș putea spune cumva și către
un mod așa mai profund, chiar prin atingeri. Știi? Că ei pot comunica și prin atingeri. Și omul 2, el te simte. Apropo, pe tine ca partener. Ce înseamnă te simte? Exact. Adică ce? Tu intri sau nici nu intri în casă, că el te știe de ceva timp și te simte. El știe ce ai nevoie când ai venit acasă. Și ți le-a pregătit. El și prin aia te iubește. Că el și spune, nu trebuie, câteodată nici nu trebuie să-mi vorbești. Eu simt exact ce ai nevoie. Că de-aia zic, eu știu prin simț, adică exact ce-ți trebuie acum. Cu alte cuvinte, să tot ai un partener 2 acasă. Mai ales pentru bărbați. Pentru că cele mai sentimentale și romantice vibrații, dacă vrei așa, sunt 2 și 6. Dar 2 ca prima, știi? Elementul apă. Pentru că ei te iubesc așa ca apa. Te iubesc lin, iau forma ta ca să te iubească, văd că ești cam supărat, să iau forma ta în raportul scenariului tău, știi? Și te iubesc așa. Da. Știu să se adapteze după tine. Dar ei depun o energie acolo, adică simt uzură, sau cumva simt că aia este misiunea și calea? Dar ei așa simt să o facă, că ei sunt se parteneri hrănesc ideal. cumva cu asta, Da. sunt mulțumiți și recunoscători pentru modul ăsta. Evident, și cu cât văd încredere între noi doi, te iubesc și mai mult, îți arată iubirea lor și mai mult. Da. Ei în iubire, tu ca partener trebuie să-i dai un preludiu foarte înalt. De toate tipurile. Da, pentru doi e mai important preludiu decât penetrarea în sine. Că ăsta e doiul. Emoția. Omul care vrea să le simtă profund lucrurile. Nu așa o iubire mecanică, știi? O iubire profundă, așa emoțională. Sigur că da. Nu ce poate face oricine. Evident că de-aia și crește iubirea lor în timp, a lui doi. Iubirea lui crește în timp, de la tăcerii la vorbirii chiar. Ok, mi-ar plăcea să știu și cum este un 2, cum își manifestă iubirea cu familia, cu proiectele în care se bagă. Sigur că da. În proiectele lui, iubirea și-o manifestă prin implicare. În ce sens? Energetic. El pune tot sufletul acolo. Știi? Când tu nu mai ai energie, pune 2 și pentru tine. Nu știu cum să zic, dacă e nevoie. El, iubind ceea ce face în scenariul ăsta, știi? Că sunt mulți care nu iubesc ceea ce fac. Nici nu mă duc acolo. Cam face o emisiune de 7 ore. Adică, Și ceva. Da. Ei, iubind ceea ce fac, se implică cu totul acolo. Sufletește. Cum am spune noi. Își pun tot sufletul acolo. În familie, se implică tot sufletește. În orice scenariu din familie, când este nevoie. Și vor ajunge să echilibreze chiar pe părinți, dacă e nevoie emoțional prin cuvinte, să-i împuternicească. Fără probleme. Sigur că da. Voiam să te întreb despre 2, Da. dacă din ceea ce mi-ai spus am înțeles eu bine că el cumva iubește mai mult din suflet? Da. Din emoții. El pune toată emoția în iubire. Asta și pentru că este un număr par feminin? Da. Dar 2 totodată înseamnă emoția. El este pe o linie orizontală? Nu. Este pe orizontală. Cifrele pare. Vezi? Cu cât vorbim despre cifre pare, dacă vrei o mecanică, știi, Femininul, și pare. nu? Femininul. Deci aici cifrele pare te iubesc mai mult și în simțire decât doar în aplicare. Știi? Adică poate și să spună mai mult decât cifrele impare. Cifrele impare pe verticală, ele te iubesc mai mult până acțiuni. Vezi diferența? Cifrele pare sunt ale lumii ăstea, 2, 4, 6, 8. Deci acestea te iubesc ca și natura. Poate să ajungă să te iubească ca natura. Natura te poate iubi și tăcut, dar o simți cu totul. Dar te poate iubi și prin zgomot. Orice fenomen din natură. Și se arată iubirea și acolo. Pentru că atunci când vine un fenomen natural, aia e tot o iubire. Că ți arată dezechilibru în zona aia geografică. A venit un uragan, știu, nu zic și eu așa, nu? O tornadă, un uragan pe undeva, un ciclon, Barbara. În fine, nu intru în explicarea lui, că mă duc în altă nișă.
Te duci în alt podcast. în alt podcast. Dar, ca idee, vine un fenomen, acolo arată dezechilibru. Și asta e tot o iubire. Că ne arată, bă, acolo lucrați imediat, eu vă iubesc, vreți să dispăreți cu totul? Păi atunci stai un pic, prin ceea ce îmi spui, cumva asociezi și că în relațiile toxice există iubire? Totul este de fapt iubire, dacă știi să iei partea bună din acel ceva. Într-o relație toxică, omul, uite, într-un fel, iubirea manifestată a cerurilor a venit prin acel scenariu toxic, corect, că sunt relații și toxice, sigur că da, și îți arată dezechilibru. Și durerea e o iubire. La un nivel. Pentru că fără de ea ai murit și n-ai ști de ce. Te doare acolo că e un dezechilibru. Acum tot acolo, eu ți-am arătat prin durere iubirea mea, spun cerurile de exemplu. Acum tu prin iubirea ta, în raport de tine și cu tine, adu echilibru acolo. Eu ți-am arătat prin iubire unde e problema aia. Dacă tu nu te iubești, eu ce să fac? Că eu nu pot să te oblig. Că aș putea, normal că aș putea, apăs pe o tastă pe undeva, nu mai explic, că nu are sens acum, dar aș putea. Dar nu pot să fac asta pentru că este vorba despre liberum arbitrum. Chiar dacă Dumnezeu cunoaște toate scenariile pe care le-ai putea face și El stă așa curios câteodată să vadă ce scenariu alegi. Că de-aia e liberul arbitru. Știi? Deci, dacă vrei să vedem și un nivel de interpretare, văzând binele la acela, iubirea, în orice scenariu de durere. Și durerea e o iubire, cum spuneam, în orice scenariu. Dacă înțelegi iubirea aia cum se manifestă. Pentru că iubirea nu este neapărat lapte și miere. Să înțeleg că în momentul în care doare iubirea, practic divinitatea îți arată ce parte din tine e necesar să o echilibrezi? Sau voi doi să echilibrați comun. Ok. Știi? Într-o familie, dacă vrei așa. Dar la nivel individual, da. Evident. Păi dacă a apărut un dezechilibru, dezechilibrul ăla poate îți vor aduce, depinde unde, îți faci o celulă cancerigenă și mori. Dar uite, a venit durerea, te-a durut acolo, unde? În ficat, nu mai bea zi. Știi cum zic și eu așa. Deci, îți arată mecanica unde trebuie să echilibrezi structura ta energo-informațională. Știi? Minunat. Hai să vorbim și despre 3. Sigur că da. 3-ul, și uite, 3-ul are o iubire și prin exprimare, că o exprimă, chiar și prin acțiuni, dar te poate iubi și ca un copil. Omul chiar îți va spune, omul 3, uite, cifra 3 și spune, cam cum vreau și eu să fiu iubit. Dar el îți arată iubirea și prin aspectul ăsta de puritate. Când ajungi acolo să te iubească un 3, păi o să simți ceva fantastic. Știi cum te iubește un copil pur așa? Când se uite cu ochii la tine așa pur, nici nu poți să zici nu? Așa și 3. Poate să ajung acolo. Nu ajung toți acum. Știi cum e? Depinde de scenariu. Dar se poate ajunge și acolo. Ei te pot iubi și într-un sens de cercetare unii. Depinde și cât de rațional sunt, că unii ajung acolo. Adică ei te iubesc doar să o cerceteze mai mult și cu cât o cercetează își dau seama că știința iubirii nu este tot una cu știința, cu iubirea simțită. Știi? Că noi vorbim despre matematică și știi că eu sunt un om care prețuiesc foarte mult matematica în creație. Da, dar iubirea este iubire. Noi vorbim de un aspect, cum să ajungem la ea. Dar iubirea este însă și esența. Este creația. Creația iubire. Noi suntem aici creați și suntem în acest plan de experimentare pentru că cineva ne iubește. Dar pe asta nu poți explica acum în cifre. Mă înțelegi? Da. Să vin eu acum ca numerolog sau un matematician și să spun, da, bă, uite, iubirea, eu vorbesc despre cifre în sensul iubirii, dar, uite, iubirea lui Dumnezeu în cifre. Păi este însăși creație, e ceva mai presus de cifre. Ai spus la un moment dat că 3 își manifestă iubirea sau îi simți iubirea până și dintr-o privire sinceră. Da. Eu acum vreau să te întreb prietenește, dincolo de această emisiune, crezi că un 3 sau o persoană care privește atât de sincer poate fi conștientă de puterea privirii încât să ajungă să obțină ceea ce își dorește, ca să nu spun
să manipuleze? Da, sigur că da, pe de-aia e 3. Pentru că 3-ul are și un raport de a se cunoaște pe el și a se exprima pe el în el și apoi în afara lui, prin această înțelegere. Deci cu cât tu îl ajuți să se înțeleagă, să fie creativ, el te iubește și foarte creativ câteodată. Câteodată nu o să înțelegi cum te poate iubi un 3. Dă-mi un exemplu. 6 te iubește artistic cu totul, dar 3-ul te poate iubi foarte creativ într-un mod pe care tu nu l-ai întâlnit până la el. Dă-mi un Îți exemplu. face un cadou, de exemplu, sau te duci cu el într-o explorare, într-o cercetare a ceva foarte creativă și acolo o să găsești un cadou creativ din partea lui 3. Ce-a făcut a intrat într-o cameră, da? Și vezi o lebă de pe pat. Mă înțelegi? Cu trandafir, nu știu pe unde. Pentru că el e foarte creativ în iubire. Dar el te iubește și râzând de tine. Oh my God, cum așa, Andrei? Te iubește prin umor. Un 3 te poate iubi prin umor. Și că el te iubește, îți arată umorul lui. Tu poți să te superi, știi? Dar el are un umor, scuză-mă, dar are un umor dus în extrem câteodată. El are un talent desăvârșit în umor și poate să facă umor negru. Și poate nu o să-ți placă, dar el crezând că, băi, pentru mine a fost un scenariu atât de râs, că te iubești, ți-l dă și ție. Hai mă, râzi și tu cu mine. Păi iartă-mă, Da. nu există, poate ție nu o să-ți placă. Ție sigur nu o să-ți placă. Nu neapărat. Nu neapărat. Când 3-ul găsește limita de aplicabilitate a umorului, Ok. e ca și cum vine, râde de tine și râzi și tu cât de tare a fost. Nu știu cum scala. Știi cum e omul ăla pe scenă? Eu chiar îmi amintesc de o glumă în care vorbeam cu cineva care are și 3 în structură și mergeam într-un loc, dar în spirit de glumă. Și vedeam un teren foarte mare și spuneam, wow, o să luăm terenul ăsta, să facem aici, uite, acolo facem așa, acolo facem așa, acolo facem așa. Însă avem o mică problemă, dar scăpăm cumva de ea, dar să vedem totuși cum o rezolvăm, să văd de unde fac rost de bănuți să-mi încarc cartela la telefon luna asta. Vezi mecanica? Ăsta este. El are nevoie să fie încurajat în tot ceea ce face. Și are nevoie să... El e cam aerian, 3 ca aerul. El poate să fie aerian în iubire, dar nu pierde mecanica corectă de a aduce o desăvârșire și a rămâne în iubirea partenerului cât de aerian este el, în orice. Și sexual, dacă vrei, uite, că tot este în raportul iubirii, că de-aia ne completăm ceacrele. Și e normal să vorbim și despre asta, e omenește. A vorbit despre sex, da, că voi v-ați născut prin altă mecanică, nu? Deci, oricum. Da, păi 1, de exemplu, el te iubește sexual, dar vrea să domine acolo. Că e 1. Iar revenim la 2, nu, cât un cuvânt ok. așa. 2, te iubește, dar el vrea să fie dominat acolo, că de-aia vrea și mult preludiu. 3-ul, vezi, mecanica, el te iubește și în sens de cercetare, el face sex și în sens de cercetare. Să duci 3-ul, adică a căpătat el o informație dintr-o carte, dintr-un scenariu, printr-o memorie vizuală sau a văzut el ceva și să duce și el acasă să facă cu tine. Cercetare. Și te urcă în pod. Nu știu, înțelegi mecanica, ca să nu intri în mai multe. Da. Dacă ai idee, vezi? Deci e o chestie foarte importantă să înțelegem dorința sexuală a oamenilor sau a cifrelor. Trebuie fiind o cifră de cercetare și experiment. Păi el face experiment pe tine, stai liniștit. Dar el oricum te iubește, dar știi care e treaba? Uite, eu am citit o treabă, nu știu, mantra, tantra sex. Ei, și acolo spuneau să atingem ceva, nu știu cum, la. Că nu stau să intru de explicat, nu facem asta aici. Și o cercetează cu tine, așa, să vadă cum e. Vai de mine. Da. Și asta e foarte bine. Că așa Pentru pentru amândoi. Da? Păi așa evoluați. Păi și dacă zice, bă, da, eu ce sunt aici, mă? Unde sunt la morga? Unde sunt eu aici de se întâmplă astea? Apreciază, pentru că ție îți va aduce un sentiment nou oricum. Sentiment nou, asta nu înseamnă și stare neapărat de bine sau că poate să fie... Trebuie să știi că nu va tinde către ceva neplăcut. Pentru că trebuie să aduce mereu bucurie, fericire. El va tinde când... Și va studia bine cazul ăla. Nu o să-ți facă, nu o să te omoare acum. Nu, dar va fi ceva nou pentru tine. Vei simți cu totul ceva nou și tu din partea lui și o să vrei și tu mai mult apoi. Mai ales dacă vorbim de un 3 bărbat și în raportul unei femei.
Pentru că îi aduce o emoție nouă pe care n-a avut-o până acum, profundă, poate un alt tip de orgasm și îl vrea din nou. Ai noroc că e aproape 10 ceasul. Ceasul ca să putem să... Da. Bun. Despre 3 ai concluzionat că poate folosi și ca manipulare sinceritatea, profunzimea. Am cunoscut persoane care au și 3 și într-adevăr în momentul în care, dar parcă caută, adică ca și limbaj de comunicare, îți caută privirea total și de acolo se și poziționează unde se află în controlul discuției cu tine. Și te pot duce ușor și într-o zonă în care să nu însemni nimic și într-o zonă în care să te aprecieze și doar prin privire. Și dacă tot nu însemn nimic, totuși însemn ceva, că nu însemn nimic. Deci Corect. pentru 3 și mecanica asta contează. Exact. Tocmai am avut o discuție cu cineva despre acest lucru și exact asta i-am spus. Faptul că nu te interesează, de fapt asta te interesează, că nu te interesează, că îl ții acolo. Tu Evident. de ce îl ții acolo? Pentru că spui că nu te interesează, dar de fapt te interesează. Dar acolo 3 este în defecte și în lucruri destructive, ca să fiu clar. Da, Da, era asumată treaba. da. Bine, Andrei, mai spunem ceva despre 3 sau putem să mergem la 4? Cum crezi tu că avem Timingul timpul alocat? este foarte ok, am alocat aproximativ 10 minute pentru fiecare cifră, ca să nu există, pentru că noi luându-ne cu vorba, pot exista diferențe de timp Sigur. în care explicăm cifrele, însă suntem la 9 minute și în care am vorbit despre 3. Da. Eu zic că Deci este... e foarte important pentru 3. Tu ai un partener vibrației 3, încurajează-l, Okay. ajută-l să fie mereu el însuși în raportul de cercetare, curiozitate, trăire, bucurie, fericire și finalizarea lucrurilor și te va iubi înzecit. Sigur că da. Bun, să vorbim despre 4. Sigur. 4, știi cum este? Uite că ajungem la o cifră a legilor și o cifră practică. 4 te iubește practic. În ce sens? El te iubește având grijă de tine. El te iubește aducându-ți stabilitate. Că el e 4. Te iubește într-un mod stabil și ți aduce și ție. El te iubește văzând ce e nevoie acolo și ți le aduce. Va avea și momente când te iubește prin comunicare și spune, dar acolo i-ai atins tu un sentiment așa profund în el, l-ai adus într-o stare. Dar 4 te iubește prin munca pe care ți-o arată, te iubește că stă și el poate să zică un 4, uite, vezi cât de mult te iubesc, cât muncesc eu zi de zi. 4 te poate iubi prin modul de a avea tot ce trebuie acolo în familie. Vezi? Te poate iubi prin o grijă înaltă pe care ți-o arată, adică ți-o arată prin munca și acțiunea lui acolo. Știi? 4 te iubește când, uite, 4, dacă te iubește, poate să vină și să spună niște norme sau reguli pentru tine așa. Știi? Cum ar fi? Cum ar fi? Uite, eu mă uit la tine așa și văd că în ultimele zile n-ai fost așa zâmbitor sau zâmbitoare cum erai tu în trecut. Și acum zici, uite, ar trebui, uite, aici asta, uite, aici, ca o regulă, așa, știi? Aici asta, pentru că el te iubește și pasă de tine și ți-aduce el niște reguli dacă tu nu știi să le pui. Știi? Mecanica asta. Sigur că depinde și de cazuri, dar putem să integrăm și asta fără probleme. Și nu e o linie fină între control și iubire acolo? Păi el nu te controlează în sensul că faci acum să te limiteze. Eu cred că ți-ar prinde bine. El îți sugerează că ar trebui asta și tu, fiind cu el în relație și în mecanica aia, o să vezi că dacă chiar le faci, în marea parte a cazurilor, vei fi și tu mult mai bine. Dar 4, da, nu ca 8, dar și 4 poate să ajungă și la control. Pentru că el nu vrea ca iubirea lui să fie împărțită. Nu vrea ca iubirea lui să uite în altă parte. Mă înțelegi? Cu alți ochi în altă parte. Mamă. Da, pe 4. Mamă și cum o mamă de 4, energia 4, își va crește copilul. În modul ei de a fi, că ea are o altă vibrație, dar ea ar trebui să înțeleagă că 4 are regulile lui, mecanicile lui, modul lui de a fi când este mic.
Nu, mama e 4. A, mama 4. Da, în funcție și de ce copil acum, știi? Că fiecare mamă se va ghida în funcție de copilul ei. Ok. Dar ea tot așa trebuie să-l iubească pe copil într-un mod foarte practic și vizibil, să se vadă iubirea ei. Că ăsta e 4. Adică ți-am pus masa, e dovadă de iubire? Da, Am strâns masa, e dar să nu o dovadă duc de în iubire? extrem. Pentru că cu 4, cu o mamă, 4, poate la un moment dat pentru dragostea aia prea înaltă pentru copil, parcă îi devine servitoare așa. Nu știu, mă înțelegi? Da. Și în loc să lase pe copil chiar la o anumită vârstă, bă, trebuie să o faci și tu, adică nu știu. Ea, poate Când să-i facă ajunge ea la 4, 18 ani, îi poate să face ea zică, 4. mamă, mănâncă tu singurel, nu-ți mai bag eu în guriță. Sau nici chiar așa, dar Glumesc. măcar să nu-ți aduc mâncarea la calculator când nu știu ce faci tu. Sau să-ți fac eu patul. La 18 ani, că tot spuneai, păi, deja nu e ceva plăcut și nici nu e în regulă. Știi? Mecanica asta. Să îi arate, și 4 spune așa, eu mi-arăt iubirea față de copil, ducându-l pe un cadru din muncă, să se descurce naibii în viață, nu să nu fie o lepră, na. Și prin asta, e mecanica lui 4. Mai ales pentru copilul lui sau a ei. Știi? Că ne-am zis de un tată 4 te iubește că e și dur. Și mama 4 te poate iubi că e dură și ți arată și control, dar și tatăl. Și poți fi foarte exigent cu tine pentru că te iubește. El chiar zice, tu poți mult, mă. Eu știu că 4 e mai, poate să ajungă mai dur așa și direct, bă, tu poți mult, mă. Sunt eu mai exigent. Și la un moment dat îi zice în viață, mă, tată, am fost eu mai exigent cu tine, dar totul spre binele tău. Știi ceva? În tiparul ăsta, așa. Adică nu ar trebui să o luăm că are ceva cu noi, bă, dar nu poți să fii și tu blând, ci că așa își manifestă el iubirea. Cel puțin afecțiunea, da, Afecțiunea. față de celălalt, de care îi pasă. Și în raportul ăsta cu natura, cu joburile, cum este, cum iubește un 4? Constant acolo, adică. Constant acolo. Da, adică el ok. stă, iubește ceea ce face, mai ales. Unii, evident că nu iubesc, sunt cazuri generalizate. Că tot mai văd comentarii. Domne, în anumite situații eu nu m-am găsit la ce ai spus tu acolo. Păi da, că tu poate ești în defecte sau poate tu ești în calități, normal că nu te mai regăsești acolo. Sau poate tu te-ai dus pe o altă arie, tu ai și alte cifre. Nu ești un 4 pur sau ești un 4 din 22 sau 31. Știi? În fine, dacă ai idee. 4, el iubește continuu acolo. Adică stă mult în acel domeniu pentru că iubește să se dezvolte continuu. În profesia aceea, în meseria aia, vrea să ajungă ca un maestru, dacă se poate. În iubirea asta de profesie. Știi? Că mulți 4 o să spună, domne, eu nu prea mă regăsesc. Că eu nu prea stau în joburi. Sigur, nu ți-a plăcut mai nimic ce ai făcut acolo. Și 2, tu mai ai și alte fineții pe acolo. Știi? Poate luna, și te-ai dus mult în defectele lui 4, evident, ai poate și luna a 5-a sau a 3-a, ori poate un destin 5 sau 3, mai multe mecanici. Dar 4 stă în acel ceva și ajunge maestria lui, se dezvoltă continuu acolo. De-aia poate să stea într-un job foarte mult timp, 10, 15, 20 de ani, nu știu. Așa poate să stea și într-o relație? Sigur că da, pentru că 4, uite, cel mai simplu e așa. 4 este un om foarte fidel. După 7, a doua cifră cea mai fidelă în calități, evident, nu știam să mai explic asta, este 4. Și 4 rămâne în cadrul lui. 4, cadru. El rămâne în cadrul ăla de familie dacă e nevoie, fără nicio problemă. Dar cu niște condiții acolo, să-i respecti munca și să respecti ceea ce face el acolo pentru tine, știi? Să-i arăți încredere. Să nu-i aduci prea multe acte de gelozie. Să nu-i arăți că, domne, uite, când 4 se uită la tine și vede că sare ochiul așa în altă parte, să schimbă scenariul ăsta. Să-și enervează foarte mult. 4 vrea să vadă că îi aparții cumva. Nu știu cum a sunat, dar cam așa. Cam acolo. Bun, să vorbim acum și despre vibrația lui 5. Sigur că da. Deci oamenii, să repetăm, nu? Născuți într-o zi 5, 14, 23, dar noi vorbim despre cifra 5 în esență. Oamenii ăștia iubesc liber. Și te iubesc într-un mod liber, așa. Și ei cu cât au libertatea lor de a se manifesta, te iubesc din ce în ce mai intens. Da, ei ajung și a iubi mai mulți, să poate ajunge, ca și ai 5.
Ai iubit mai mulți? Da, mai mulți oameni. Tai puțin. Da. Păi cum așa? Da, pentru că 5 e șamantul. Mai ții minte în primul episod al nostru? Adică își iubește și soțul, își iubește și șeful, își iubește și... Nu. Își iubește și soția, dar își iubește și amanta până la un nivel. Adică are amant? Am zis așa un scenariu. Sigur că nu o să ajungă toți aici. Dar iubirea lor este, asta vreau să spun, că este într-o manieră foarte liberă. Și ei iubesc când vede omul, îi aduc o curiozitate, în primul rând. Când omul nu-l îngrădește, când omul nu-l bagă într-o cușcă, te iubește intens Cinciu. Și Cinciu și sexual vrea să te iubească foarte mult. Și foarte original în modul lui. Te iubește intens, dar totodată mai iubește pe altcineva intens. Nu neapărat. Te iubește pe tine intens, dar poate să mai iubească și pe altcineva. Doar din curiozitate. Dar atunci când tu îl înțelegi total pe 5, Păi cum, așa? da, și îl lași să fie liber în modul lui mai aventurier, pentru că el iubește și în mod de aventură. El vrea să facă o partidă de sex, nu știu, sus pe mașina de spălat, nu știu. Vrea să facă o partidă de sex, poate în ceva mai diferit așa. Și îi place câteodată și sexul agresiv chiar. Știi, hardcore ceva. Dar Cinciu te iubește într-un mod liber și într-un mod concret. El vrea să fie iubirea aia foarte clară, dar liberă. Iubirea aia vrea să fie cumva și sinceră în aspectul de a ne lăsa la voia iubirii, dacă se poate. Dar cu cât îi accepti aceste tipare, nu o să-și facă el o amantă. Își va canaliza iubirea doar asupra ta. Știi? Acolo e scenariu. Bun, sună un pic destul de greuț de digerat o astfel de iubire, pentru că societatea ne-a învățat cumva și ne-a oferit o imagine cumva diferită despre ce înseamnă iubirea și când auzim că iubirea poate fi cu mai mulți, poate fi prin a-i oferi libertate, am asociat foarte rapid cu libertinajul. Putem asocia până la un nivel, sigur că da, și oamenii pot interpreta aceste scenarii, dar așa este un 5. Cu cât 5-ul, uite, chiar o să vezi, și în comentarii poate, 5-ul, când nu se mai simte el iubit, admirat, tu trebuie să-l admiri pe 5. Să-i lauzi cumva. Câteodată poate să-l aplauzi, că așa îl ții lângă tine cu totul. El are că el trebuie să fie ca un soare, așa ca o stea care strălucește, chiar și sexual. Tu nu poți să-i spui unui 5, aoleo, ce partidă de sex nasoală a fost asta, știi? Sau să-i repeți asta, pe ăsta îți pleacă. Lui trebuie să-l auzi, să spui cât de bun este. Fuge, nu stă să comunice? Da, pentru că stima lui de sine e foarte importantă pentru un 5. Și nu poți să-i pui stima lui de sine la pământ. Cu cât îi ridici stima de sine, cu atât te iubește și mai mult. Și cu atât vine din ce în ce mai mult la tine și stă la tine. Ce înseamnă stimă de sine și iubire interioară, iubire de sine. De-aia și iubirea stil aventură. Plină de entuziasm. Știi? Dar, da, oamenii 5 rapid pot schimba experiențe sexuale. Ți-am zis, depinde de caz. Dar aici trebuie să vedem logica. De ce? Pentru că ei sunt oameni ai aventurilor. Știi? Un 5, de exemplu, poate să aibă, cum spuneam, un scenariu a fost, dar el poate să fie chiar amant într-un scenariu unde celălalt are un partener deja. Mă înțelegi? Da. Asta e 5-ul. Nu toți, evident. Aici e cumva dorința de a hrăni prin tensiune, prin suspans. Nu, îi place aventura. Și o asumă? El este omul aventurii. Păi bun, și dacă și-o asumă și vede că vine la pachet cu multă încărcătură energetică și după are niște consecințe, el în continuare se hrănește cu asta? Păi el în prima etapă nu se gândește neapărat la astea, adică deci până nu la e un atât nivel. De conștient. Evident că nu, pentru că el este omul care nu ține cont de regulile normale, știi? De reguli. El o face în modul lui. Și el chiar spune, fac și eu, dar poate nu mă prinde. Na. Nu știu. Dar, da,
se poate ajunge acolo. De-aia spun că 5-ul trebuie mereu dozat așa, cu admirație, cu laudă, cu a arăta cât de bun este în ceea ce face. Și noi spunem, iubire e iubire, dar pentru iubirea aia este nevoie și de sex, automat. Și iubirea este întreținută până la un nivel și de tot ce înseamnă sexualitatea dintre cei doi. Iar dacă 5 simte el că noi nu, chiar așa poate să spună, uite, noi nu mai rezonăm sexual. Și de-aia n-am putut să mai stau în acea relație. Pur și simplu. Rămân uimit de ceea ce îmi spui. Sigur, asta e cifra. Da. Bun, și practic el învață din anumite lecții sau merge pe ideea că orice în lume, oricărui lucru din lume îi crește miza și el va crește miza. Bună întrebare, pentru că lui 5 îi place să riște. Deci va crește miza. Unii cresc miza foarte mult, dar să ducă către lucrurile destructive, în destrăbălare, da, dependențe. Dar oamenii 5 care lucrează cu ei în ei, 5 mai înseamnă descoperire de sine. Și ei ajung să se iubească și pe ei înăuntru lor, că de-aia au o stimă de sine ridicată, nu ajung să facă aceste tipare. Pentru că unii caută aventura în afară, călătorie 5 multă, alții în interior. Unii 5 o să-i vezi la un moment dat că rămân într-un loc, ei tot descoperă ceva, pe ei în ei. Și acolo nu o să se întâmple tiparele astea. Dar nici nu o să stea oricum într-o relație în care nu se simt liberi, nu se simt într-o rezonanță sexuală, da? Nu se simt apreciați, nu o să stea de fel. Și dacă stau, nici și ei știu că nu sunt fericiți acolo. Și automat că va încerca să experimenteze. De fel, da, dar ar fi indicat să nu faci un rău altui spirit, da? Adică să-i fii infidel. Mai bine termină ce nu mai este rentabil sau relația aia karmică sau s-au învățat lecții sau nu te mai regăsești și apoi să te duci să și experimentezi alte tipare. Așa ar fi indicat, evident. Pentru orice om, nu doar pentru o singură cifră, automat, nu? Dar, da, se poate ajunge și acolo, evident. Că ăsta e 5-ul. Mulțumesc, Andrei. Cu tot dragul. Hai să vorbim, te rog, și despre 6. Sigur. 6 oferă o iubire profundă și multă grijă în iubire. De aceea 6-le și femeia 6 poate să ajungă să controleze soțul, copiii, dar ea îi iubește. Ea oferă iubire și prin educație, prin grija familiei și casei. Și 6-le iubește și înalt. Ce înseamnă iubirea să omului. Ce înseamnă să iubești înalt? Da, adică o iubire, să nu zic fractală, o iubire înaltă în sensul că se dedică total acolo. Și chiar dacă vede că trebuie să mai aducă și un anumit control de a fi lucrurile în echilibru acolo, o armonie, o aduce. Omul 6 e și foarte sexual. 6 înseamnă și sex, sexualitate, organele sexuale. Și el are nevoie să fie echilibrat acolo și armonios. Și are nevoie de un sex calitativ de preferat. 6 te iubește și într-o artă anume. Cu cât 6 este și el iubit, oferă iubirea și ies lucrurile în viață. Pe plan profesional 6, în arta lui de orice tip. Și mâncarea o face mai bună apoi 6. Pentru că 6, uite, de exemplu, femeile 6 sunt foarte bune gospodine. De fel, acum nu înseamnă că orice 6 după planetă va găti. Știi? Dacă ai idee, ca mâncare, ca lui 6. Și va face o artă și din mâncare, de ce în ce mai bine și mai mult. Știi? Dar mereu își arată iubirea și prin grijă față de partener. Sau de familie. Și 6 își iubește omul, cum am spune noi, știi? 9 le iubește la nivel universal, așa. 6 le iubește omul de lângă el. Și de-aia îi și arată o sexualitate înaltă. Spunându-mi că 6 iubește înalt, care este linia aia atât de fină în care ne dăm seama că e prea mult? Când devine iubirea o luptă. Ce înseamnă ca iubirea să devină o luptă pentru un 6? Când iubirea nu este într-o armonie anume, într-un echilibru între cei doi parteneri și devine o luptă a iubirii, adică mă lupt pentru a-ți mai arăta din iubirea mea, că nu prea o mai simt să ți-o dau pentru că nu contează ce. Sau eu mă lupt ca 6 să-mi arăți tu iubirea ta.
Deja aici se duc într-o extremă destructivă. Iar 6-le poate să ajungă foarte gelos și ajunge și într-o depresie rapid în raportul ăsta. 6. Pentru că 6 înseamnă iubirea familiei, iubirea omului de lângă el. Și sexualitatea cu el. Știi? De aceea, 6-le chiar în multe tipare negative se poate răzbuna pe celălalt. Sexual. Cum să răzbună? Să duci și faci sexual. Sau spune că îl doare capul sau etc. Un 6 cam greu să spună că îl doare capul, pentru că 6-le e cifra cu cei mai mulți hormoni și are cele mai înalte necesități sexuale. Știi? Dar poate să ajungă infidel. Pe motivul că vrea răzbunare, chiar dacă pentru el nu este o plăcere să facă asta? Da, dar știi cum e, la 6 se poate transforma rapid într-o plăcere. Că dacă nu ți-am spus că are mulți hormoni sexuali. Dar un 6 în calități va fi total fidel partenerului. Știi? Chiar dacă îl doare, chiar dacă el e înșelat, dar și 6-le, chiar dacă te înșeală, nu pleacă din familie. Dar vorbim de iubire, în aspectul ăsta, am putea spune. Când simte că e nevoie de el acolo, când simte că e nevoie să-ți arate, să-ți aducă armonie, echilibru, prin asta el te iubește, că ți le aduce. Știi? Și el vrea să fii tu ca partener într-o armonie cu tine, într-un echilibru cu tine, să fii profesionist în ceea ce faci. Te poate ghida către astea de la sine putere, că fac parte din el. În scenariul ăsta. Asta să înțeleg că din imaginea pe care o avem formată despre cum arăta acum mulți ani căminul de acasă, și mă refer mai ales la zonele rurale, parcă văd că tipologia sau imaginea femeii aceleia care ținea casa, familia unită, m-aș duce sau aș crede că e un 6. Păi oricum, cea mai întâlnită formă din univers este 6. Însăși natura se armonizează în 6. Deci însăși principiul normal, natural al unei familii înseamnă că femeia este acel tipar de 6 și ar trebui să fie. Știi? Deci tu ca, scuză-mă, femeie, tu dacă nu ești 6, adică n-ai magnetismul, legătura cu pământul, armonioasă, echilibrată, n-ai grijă de familia ta, nu dai educației copiilor tăi, păi tu nu ai cum să fii 6. Și familia aia de care spui tu din trecutul nu foarte îndepărtat, păi acolo s-a aplicat femeia fiind un 6. Răzbeau cu toate și tot femei erau. Era o putere colectivă? Era un egregor colectiv, evident. Că dacă într-un sat noi femeile gândim cam așa că ar trebui să fim ca femei și nu plecăm de la principiul nostru, da, feminin, energia centripetă, păi s-a format egregorul deasupra lor. Care influențează inclusiv energia, vibrația unui 5? A oricărui om. Wow. Pentru că 6, femeia 6, cu cât ea se cunoaște pe ea, lucrează în ea, își ridică magnetismul, da? Nu-l schimbă, mai bine spus, ca și energie din centripet în centrifug, femeia asta și prin sex te vindecă. Voiam să te întreb altceva. Te rog. Dacă într-un sat femeile 5 erau ajutate de energia colectivă dată de egregor prin manifestarea femeilor 6. Orice femeie era ajutată, că asta și spun, orice femeie era ajutată, pentru că și ele se îndreptau către acele principii. Că una e să gândești ceva, alta e să o și faci, care să-ți devină cu tot o obișnuință. Mă înțelegi? Dar în momentul în care intervine energia colectivă, ea vine ca o presiune din punctul tău de vedere pentru fiecare persoană în parte sau vine ca un ajutor? Păi știi cum e? Acel egregor deasupra ta la care te conectezi, el îți dă o stare psihofizică. Acea stare te va aduce și pe tine să simți cam așa. Bă, ce tare e să fii așa. Bă, uite, e cam normal să fiu așa. Dar dacă, uite, tu te duci în Olanda, de exemplu, da? Nu există egregorul ăsta. Mă înțelegi? Dacă tu te duci în Olanda ca femeie și stai acolo ani de zile și începi să te regăsești în societatea aia, o să-ți placă și ție să faci cam ce fac femeile pe acolo. Deci depinde de mediu
în care stai ca să știi în ce egregor e acolo. Că orice vibrație ai fi tu, dacă tu ești într-un mediu corespunzător al unui egregor de lumină, păi și ăla te va transforma pe tine în timp, nu dintr-o dată. Că n-are cum. Dar în timp. Așa și cu un egregor destructiv, hai să nu zic altfel. Știi? Bun. Mulțumesc. Cu tot dragul. Vorbim despre 7. 7 iubește profund. În prima mecanică, 7 nu te iubește ușor. Trebuie să ajungi în grațiile lui, să te cunoască foarte bine, ca mai apoi el să îți arate iubirea lui. Dar ce înseamnă să intri în grațiile? Să intri în grațiile lui, adică să te cunoască foarte bine. Nu te iubește dintr-o dată 7. Te poate respecta sau te poate înțelege, că e unul care înțelege rapid lucruri, dar asta nu înseamnă că te și iubește. Știi? Când un 7 îți arată învățăturile lui, pe ăsta te iubește. De-aia și spun, el te poate iubi profund, dar tu s-ar putea să nu înțelegi cu totul. Și dacă tu începi să intri în grațiile lui, să te accepte așa cum ești tu, ca filozofia ta ca om, el îți arată cu totul. Este foarte atent la ce ai nevoie. Și ți le arată, ți le aduce. El te poate iubi și în tăcere. 7 te poate iubi în tăcere. Pentru că el oricum poate să ajungă în momente în care el este foarte tăcut în el, că el vrea spiritualitate, el lucrează cu el, vrea să înțeleagă lucruri profunde. El te poate iubi și printr-un gest. S-a uitat așa la tine cumva. A zâmbit așa, știi? Într-un colț al gurii, cu o privire empatică așa, el îți arată că ești ceva acolo pentru el. Deci 7 nu este foarte romantic, dar el este foarte bun, atent la detalii și când îl interesează asta și îți aduce ce ai nevoie, el te iubește. Și iubirea lui, spuneam că e profundă. El intră în profunzimea lui de cunoaștere în tot ce înseamnă iubire. Iar iubirea aia profundă, el vrea să o trăiască. 7 e un om al trăirilor. 7 înseamnă a trăi. 3 înseamnă a căpăta informația, 7 să o trăiești. Să o pui în practică. 3 cu 7, 10, Dumnezeu. De ce mi-ai zis de 3? Ca să facem diferența, că 7 e un 3 la un alt nivel. Ok. Și că spuneam în episoadele anterioare, Da. și amândouă elemente aer. Chiar dacă în alchimie, de exemplu, 7 este luat și ca element apă. Dar aici, la ce ne rezumăm noi? Elementul aer, 3, 7 un 3, adică la un alt nivel. Și de-aia ajungem în profunzime. El te iubește și rațional. Pentru că 7 înseamnă rațiune. Și iubirea lui este de fel rațională. Nu este o iubire emoțională. E rațională. 7 te iubește dacă meriți. Mă înțelegi mecanica? Nu, el nu. Și e foarte greu pentru 7, adică oamenii născuți în 7, 16, 25, să te iubească cu sensul ăla care îl vrei tu sau sensul cum oamenii să gândesc. Ca un fățarnic așa. Este lui greu, dar nu poate să-l joace. Știi? Bun, Și dacă îl joacă, s-a dus în lucruri destructive. Și acolo omul 7 va fi cam un curvar așa. Că e în lucruri destructive, dar în rest nu. Păi bine, și când îmi spui că un 7 iubește doar după merit, meritul ăsta cine îl dă? Tot 7 sau societatea? 7 îl înțelege când tu îl dai. Adică ce? Îi lași spațiul lui de înțelegere. Îl respecti. Nu-l duci în scenarii în care el trebuie să involueze acolo. Vezi? Și el vede meritele de care îi spui. Dar nu poate să devină dogmatic în iubire? Da, poate să devină, mai ales dacă este foarte mult ancorat în tot ce înseamnă o dogmă religioasă. Și pentru el, cam cum spune cartea, știi? Cam așa și cu iubirea. Doar în dogmă religioasă? Nu poate să fie și alte... Am dat un exemplu. Ok. Deci pot fi și altele. Sigur că da, depinde de el. O dogmă științifică, știi? Exact. De exemplu. Dar mult să ajunge în dogmă religioasă, în 7. Pentru că 7, în 2 cuvinte, și să înțelegem o diferență, că este, vorbim de religie și spiritualitate. Vezi? Dacă omul s-a dus către o dogmă religioasă, da, ajunge și dogmatic într-un raport al iubirii. Sigur că da. Când se duce în spiritualitate, omul 7, și mulți o să-i vezi după 2000 mai ales,
numai acolo să tindă. Când omul se duce către spiritualitate 7, păi omul ăsta te va iubi pentru că ești. Wow. Da, de-aia am zis că e ceva profund, știi? Dar neapărat are nevoie să fii tu autentic, să nu fii ultimul prost. În primul rând 7 nu iubește proști, îi înțelege, știi că trebuie să-i înveți, dar asta nu înseamnă că te iubești la nivelul ăla și să fii al lui sau el să fie al tău. Mi-ai spus un lucru și iartă-mă că te întrerup. Te rog. Ai zis că 7 la începutul discuției noastre, nu la începutul relației, te iubește dacă meriți. Da. După care, acum câteva cuvinte, mi-ai spus că 7 ajunge să te iubească pentru că existi. Da. Ele cumva se bat cap în cap. Deloc. Pentru că tu în mintea lui 7, tu ești, nu că existi, că ești am zis. Că ești. Că ești. Tu ești pentru că meriți pentru el. Ești în mintea lui pentru că meriți. Nu. Modul tău de a fi. Deci când el tinde către spiritualitate Ok. și el te-a acceptat, Da. în primul rând te-a acceptat că meriți. Pentru că tu te-a acceptat și i-ai arătat că tu meriți să fii în preajma lui, adică un om cât de cât inteligent, un om înțelegător, un om care îi oferă spațiul lui de cunoaștere și înțelegere, un om care nu-l scoate din modul lui de evoluție, deja el vede că tu ești. Știi? Și atunci își aruncă iubirea asupra ta cu totul. Chiar dacă va avea multe momente în care trebuie să fii și singur. Asta nu înseamnă că nu te iubești. El are nevoie de o introspecție. Și că de-aia spuneam să-i oferi spațiu. Păi are nevoie de spațiul lui, de introspecție și singurătate în el. Tu dacă o înțelegi pe asta și tu vezi câteodată unele femei spun ăsta e cam ciudat, dar dacă tu înțelegi aspectele astea mai ciudate, el va arăta o iubire profundă pentru tine. Că el o să spună, bă, nu mă înțelegi ea cu totul așa, bă, dar respectă ce am nevoie așa. Spațiul ăsta al meu de cunoaștere nu mă dă de pe calea aia. Știi? Și îți arată iubirea. Bun. Mulțumesc, Andrei. Cu tot dragul. Hai să vorbim și despre 8. 8-ul ca cifră te iubește prin loialitatea lui. Că el când chiar te iubește este loial și protector. Însă, un 8 te iubește când îi ies lucrurile. Când îi iese afacerea, când are un câștig în ce avea el de făcut. În momentul ăla seara, de exemplu, îți arată o iubire desăvârșită. Că a avut o zi bună, nu? Că ea a ieșit acolo ce și-a propus. 8. Dar, din nefericire, uite, 8-ul ajunge și la un control al iubirii din nefericire. Că 8 înseamnă controlul. Mă înțelegi? Și el, cumva el te iubește acolo în mecanica minții lui. Dar aduce un control asupra ta. Și nu te lasă să fii tu cu adevărat. Că dacă te controlezi, mai ești tu? Dar ce înseamnă acest control? Cum l-ai explica? Da. De exemplu, el are mecanismul lui de a fi omul pe care îl iubește. Mă înțelegi? Adică, dacă eu, 8-ul spune, eu vreau să fii, eu cam așa aș vrea să fii, cam așa îmi place să fii, de exemplu, știi? Că acolo tinde și în defecte, sigur că da, dar pentru el tot e un fel de iubire. Că el nu va controla ceva care nu-i dă o putere. Ceea ce nu-i dă o putere, de-aia nu mai poate el. Dar îi dă o putere individuală, nu colectivă, de grup. O putere de orice tip. Poate fi și o putere sexuală, știu eu. Nu contează. O putere de orice tip. Și acolo va veni cu un control. Nu ai voie aia. N-ai voie să ieși încolo. N-ai voie să ieși cu aceea. Sau un tipar nu contează. Aduce un control. El trebuie să învețe ca acel control să nu-l duc într-o extremă. Controlezi, dar până la un nivel în care să fie calitativ. În ce sens? Femeia, îți controlez eu hainele cu ce te îmbraci. Îți controlez eu mâncarea pe care o bagi în gură. Bagi așa orice rahat din societate, te duci la McDonald's și... N-ai grijă de tine? Știi? Mă înțelegi ce vreau să spun? Da. Te duci și ceva de la... cum am dat exemplu anterior și îți dai seama că totul e sintetic. Știi? Adică controlul ăsta, dacă vrei, care să-l și ajuți pe om. Controlez eu tot ce înseamnă aspectul tău de îngrijire și sănătate, dacă vrei așa,
2 la a treia, psihoemoțional. Știi? Așa da. Și chiar ar fi indicat. Dar nu controlul de a nu te putea tu exprima, nu controlul în care tu simți că nu ești destul de bun. Că optul poate să spună, nu ești la nivelul meu. Că eu sunt puternic. Eu fac bine. Mie îmi ies. Tu ce faci? Nu știu, înțelegi mecanica? Deci aici nu. Pentru că este deja destructiv și pentru relație. Ok, dar deci și când are pentru adevărul celălalt. absolut e într-o direcție destructivă. Știi cum este? El poate să aibă în mintea lui adevărul absolut, dar în afacerea lui. În profesia lui, Și ok? el, dacă familia o vede o afacere în nasol. Pentru că acolo optul devine și tiran și nu se mai manifestă iubirea. Deci optul trebuie să... Iubirea și-o manifestă atunci când vede echilibru, vorbim de calități, echilibru, armonie, protecție, înțelegerea ta față de el, că el are nevoie să fie și impunător, că are un caracter puternic și o voință înaltă și că el are nevoie de succes. Și tu trebuie să-l încurajezi mereu pe opt că el poate, că el va avea succesul și chiar azi îl are. Ceva de genul, știi? Și să manifestă. Nu e un pic dificil să stai cu... sau să primești iubirea unui opt? Și da și nu, depinde de om acum, știi? Pentru că fiecare om, sigur, are și el vibrația lui. Știi? Da, noi știm că... Cum am vorbit noi în episoadele anterioare. Dar noi știm că pe rețelele sociale sunt foarte multe videouri în care bărbații se plâng de comportamentul soțiilor, că ele controlează totul. Și cumva este o problemă socială în care deja ne-am format o părere că femeia controlează. Exact cum ai spus tu, că ăsta m-a făcut să spun asta. Nu ai voie să, adică tu te îmbraci cu ce îți spun eu, tu mănânci ce îți spun eu, te prezinți acolo cum îți spun eu. Wow, dar stai puțin. Și noi ca esență, unde existăm? Păi nu, gândește așa. Tu mănânci lucrurile astea, eu controlez aspectul tău al mâncării, pentru că eu știu de ce și îți explic și ție. Uite, dacă mănânci astea te ajută Asta e partea acolo. constructivă în Asta e momentul în partea care constructivă. mănânci mâncarea calitativă. Evident. Dar faptul că îmi doresc să controlez asta este semnul de iubire, că îmi doresc să-ți fie bine? Da. Sau îmi hrănesc o parte a mea pe care o țin în control și o manifest și prin tine? Păi în partea calitativă îți vrea binele. Ok. În partea mai destructivă, adică în orice control care vrei tu și nu o să lase pe om să-și spună părerea, de exemplu, eu vreau să te îmbraci așa, zice opt. Nu știu cum, așa. Bun. Celălalt spune, păi uite, eu aș vrea așa. Nu, că știu eu mai bine. Nu că nu stă bine. Așa. Acolo nu mai e așa calitativ. Optul va trebui să accepte, de exemplu, și varianta celuilalt. Păi stai bă că spun și eu, de ce? Că am studiat și eu cromatică. Știu și eu că albul vine nu știu cu ce, negru nu știu cu ce, sunt în ziua X, nu știu ce. Acolo dacă opt le acceptă cu bucurie, ia să văd chiar ce idee ai tu. Uite, eu, la cum îmi place mie să te văd, ți-ar sta bine așa. Tu vii și îți dai un argument simțit, cu bun simț, plăcut, dar fără să te răstești. Și el ascultă asta și îmbinați împreună mecanica, e perfect acolo, e super tare. Când vorbim de opt în societate, că poate mulți pot plânge de iubirea unui opt, păi da, dar opt să nu uităm, când să cunoaștem profuzimea lui, și uite, femeia opt, și ajunge a-și manifesta corect energia 2 la a treia, păi omul ăsta ajunge așa ca o mare preoteasă, uite femeia. Vezi mecanica? Și controlul ăla va fi adânc, Dania. Mă bufnește un pic râsul că De ce? îmi aduc aminte de o situație în care am prezentat un film de nuntă pe care l-am făcut cuiva din Energia 8. L-am prezentat. Acel film fusese premiat atât în România cât și în Europa și era un film corect care transmitea. Iar optul, știi ce mi-a zis? Dacă eu primeam așa ceva, te băteam. Da, păi sigur că opt, ți-am spus, este puterea. Și manifestă puterea asta. Noi chiar trebuie să-i înțelegem pe opt. Că ei sunt puterea. Și asta nu înseamnă că trebuie să le acceptăm stările lor destructive, evident, ca la nicio vibrație de alta. Dar noi trebuie să înțelegem că din ei va ieși mereu puterea asta. Mereu un anumit control.
Mereu un tipar care să arate că el poate să și conducă, pentru că poate. Că asta înseamnă 8. Dar aici este lucru omului cu el însuși. De aceea, deci 8-ul te iubește când e acolo responsabilitate, când acolo este un echilibru, când lucrurile se fac într-o armonie, dar totodată armonia aia să ducă către succes. Când 8-ul câștigă, când îi ies lucrurile, te iubește foarte mult și tu când îl ajuți în toate astea, se revarsă și mai mult iubirea asupra ta. Sigur că da. Am înțeles, îți mulțumesc foarte mult. Cu tot dragul. Mai avem 9. Noule are un mod și el profund să iubească, mai ales că el are capacitatea să se scufunde în emoții și în iubire. Numai că 9 are și el nevoie să fie mult iubit. Un 9 poate să spună, eu iubesc pe toți, dar pe mine nimeni. Sau eu le arăt tuturor iubirea mea, dar alții nu. Pentru că el te iubește și te ajută să te transformi, să te înnoiești. El are o iubire așa universală, pentru că 9 înseamnă ca cifră numerologic, da? O iubire universală. Te iubește profund, dar câteodată mai ciudat așa, cumva o iubire mai neînțeleasă, pentru că el te va iubi prin muzică, poate. Și cum asta? Păi uite, în momentul când el te iubește, îți arată muzica sufletului său. Și de-aia vine cu niște înnoiri în viața ta. De-aia vine cu niște transformări. Înțelegi? El se implică ca tu să te ridici la un nivel mai înalt. Dacă ești croitor, zic și așa, și ești cu un 9, păi 9, cu cât te iubești, mereu îți va aduce o mecanică, cel puțin de gândire, ca tu tot croitorii să faci, da, la un alt nivel apoi. Păi că pe tine te știe acum doar satul ăla de acolo. Acum, bă, nu vrea să zică, bă, tot asta să faci, ești foarte bun, te încurajează, îți aduce calmitate și sprijin. Da, acum știi cum e? Hai, tot croitorii, da, nu te-ai plictisit și tu la satul ăla al nostru de 70 de locuitori, du-te și tu să te știi orașul. Înțelegi? Adică un alt nivel, te transformă prin iubirea pe care ți-o arată. Ca tu să tinzi către ceva mai înalt. În tine, în evoluția ta, pot să spunem asta. Un om care te iubește arătându-ți un altruism și o compasiune înaltă. Ca și ei 9. 9 înseamnă altruism și compasiune, să nu uităm scenariul ăsta. Dar, cu cât și tu îl iubești pe 9, cu atât îl faci pe el să te iubească mai mult. Atât de simplu e la 9. Îl poți manipula ușor prin iubire pe 9. Sincer. Păi dacă tu chiar îi arăți, bine, acum că tu dacă chiar îi arăți din suflet că îl iubești, acolo nu e manipulare. Că tu chiar îi arăți. Așa te iubește și el din ce în ce mai mult. Dar, dacă tu nu-i arăți iubirea, nouă le poate să intri și în depresie cumva. Se simte așa împovorat, sufletește și nici nu o să-i mai vină să mai iasă așa prea mult în societate, să-și facă prieteni și rămâne așa singur. Se închide. Se închide, da, poți să spui, se închide în el. În momentul în care nu primește iubire, se închide ca să reflecte asupra lucrurilor sau ca o fugă? Ca o fugă. Pentru că nouă vrea, te iubește prin suflet, nu prin ego. Dacă vrei așa. Și nici nu trebuie să îți arăți prea mult ego-ul cu nouă, că el te iubește prin suflet și el aduce tipare de comunicare, liniștite, de înțelegere. Hai să vorbim. Hai să vedem cum e treaba. Știi? Câteodată chiar te plictisești din nou în tiparul ăsta. Dar nu își arată ego-ul asupra ta. Tu o să-ți dai seama că nu e un om prost, că e nouă. E deșteptăciune, e IQ mental. Om înțelege lucruri înalte, profunde, că de-aia că intră în profunzimea, chiar stărilor emoționale. Dar câteodată chiar e prea moale. Știi? Și ar trebui să mai scoată din el așa, poate, nu o furie, nu, dar un act de voință mai înalt în toate acele scenarii. Cred că e mai bine spus așa, da. Și cum își manifestă iubirea nouă față de părinți, față de copii, față de job, proiecte, natură? Cu natura o protejează. Și el va fi un adept a nu distruge natura, nu știu. Îl vezi că poate să duc în niște locuri unde chiar e necesar și stă cu un banner în mână
Nu distrugeți pomii. Pomii sunt viața, oxigenul, fără de el murim. Natura animalelor, să le protejeze. Că arată iubire și afecțiune mult în ouăle. Protejeze balenele, nu știu. Zic și eu așa. Către societate, la fel. Să-i transforme, să-i înnoiască și să-i ajute. Pentru că nouă poate ajuta mai ales oamenii cu probleme, dizabilități, de exemplu. Și acolo se implică și arată mult iubirea. Cazuri umanitare mai face și el o de-asta, cum e? Donație. Așa. Nu cuvântul ăsta îl căutam, sincer, nu donație. Acte caritabile căutam, că ăsta e nouă. Că el nu face donații. El știe că face un act caritabil. Ok. Mă înțelegi? Și totodată, în scenari, bătrânii, deci oamenii cu probleme îi ajută. Și el poate să ajute ca și un filantrop. Și-și arată iubire și așa. Bă, are bani, zic și eu așa. Și de-aia îi ajută pe oameni. Și-și arată iubirea prin manifestarea asta. Vezi mecanica? Dar, în raport de familie, tot la fel. Îi ajută cu bani dacă e nevoie. Le oferă ce au nevoie ei acolo, știu eu, ca familie. Se implică în a le transforma chiar stările emoționale. Sau scenariile în care nu să regăsesc părinții acolo. El se poate implica acolo, măcar să discute cu ei. Măcar cu unul din ei și să-i spună, să-l înțeleagă, să-i arate că e lângă el cumva, dar să-l și transforme. Mereu să-i schimbi mental un ceva pozitiv, cum am spune noi, să fii mai optimist în viață. Cel puțin asta. Fără griji. Dar un nouă își poate manifesta iubirea și prin cadouri, gesturi? Da, atunci când el intră în profunzimea emoțiilor, le va arăta prin faptele astea. Un cadou, un trandafir, orice tip de cadou, cum rezonează el cu scenariul, omul și așa mai departe. Dar da, poate să facă asta fără probleme. Pentru că el simte că prin acel gest va transforma ceva în tine. Mai înțeles? Că dacă noi transformarea, înnoirea, te noiești așa. Acum erai așa și acum a venit el cu acel cadou și ce nu mai putem de bucurie. Să vezi ce se bucură și nouă, prinde și el viață. Și dacă, te rog. Și dacă oferă și nu primește ceea ce și-a propus să primească... Poate să intri în depresie. Nu ți-am spus? să... Că el poate să spună... Se închide, nu? Eu vă iubesc pe toți și pe mine niciunul. Și la un moment dat ajunge în tiparul ăsta. Eu le dau iubire, la cum să uite ei la mine, nu. Ei vor mai mult. Au ceva ascuns cu mine, vor ceva de la mine. Nu mi-au ei alea degeaba, nu îmi spun ei cuvintele alea degeaba, nu mi-au dat ei acel buchet de flori mie lui nouă degeaba. Așa, are el ceva în cap. Nu știu cum să zic, cam așa. Andrei, uite, îți mulțumesc pentru episodul de astăzi și vreau să-ți las ție câteva cuvinte despre un lucru personal și anume că eu sunt un nouă, o vibrație de nouă, adică pe 18, așa cum de altfel știai, însă vreau să-ți spun că de fiecare dată când am fost în relații de familie, mamei mele, bunicii mele, după în relații cu fetele, aveam o dorință foarte mare în momentul în care simțeam că investesc și că m-am deschis suficient încât să mă arăt așa cum sunt, ofeream flori. Dar nici nu contează, dar nu am suportat niciodată ideea să cumpăr un buchet de flori așa cum este, pentru că nu mai era parte din mine. Voiam să le aleg eu ca să cumva să conturez direcția pe care vreau să o dau acelui om, fie că să mă accepte, fie că să mă iubească mai mult, fie că îmi doresc să se liniștească, fie că să vadă lucrurile pozitive. Însă îți mărturisesc un lucru, că așa cum m-a bucurat de fiecare dată și a fost hrană pentru sufletul meu în momentul în care am văzut zâmbetul real pe buzele tale că ai primit buchetul de flori, așa m-a întristat profund în adâncul sufletului când nu ai schițat absolut nimic, ai văzut-o ca pe un lucru pur normal sau mai mult de atât mi-ai spus că doar încerc să obțin ceva ce nu este real. Și a fost exact ceea ce ai spus tu, dezamăgitor e puțin spus. A fost o durere care nu știu dacă ar exista ceva mai dureros pentru mine în momentul ăla. Asta e problema lui Nou, scuză-mă că trebuia să intervin un pic. Nou ia lucrurile prea personal în aceste aspecte. Păi nouă normal că trebuie să dea, pentru că nouă înseamnă a da mai departe.
Dar am explicat, dacă ți amintești, în videourile anterioare, când vorbeam despre nouă și spuneam că de ce îi transformă? Că trebuie să dea mai departe ce nouă simte sau știe. Mă înțelegi? Să înveți pe ăilalți mai mult ce înseamnă emoția, iubirea, pentru unii trăirea în natură, supraviețuirea, iar alții cunoașterea lor. Și dacă nu o accepti, să simte ca un obiect. Exact. Aia e problema. Exact. Că ia totul personal. Aici trebuie să lucrezi. Da. Și îți mulțumesc. Eu știi bine că am ținut cont de toate învățăturile tale și îți mulțumesc pentru și eu asta. asemenea. Și într-adevăr, în momentul în care nu le mai iei personal, tu rămâi doar cu bucuria că Ai dat avut... mai departe. Exact. Nu. Exact. Și asta mă hrănește în continuare și îmi mulțumesc pentru toate florile pe care le-am dat în anumite situații, iar eu am luat-o personal și m-am simțit ca un obiect fără să învinovățesc pe cineva decât pe mine pentru reacția pe care am avut-o eu atunci și nu era una constructivă. De aceea, când asta se întâmplă unui nou, dacă îmi permiți, trebuie să o facă din nou, imediat cu altcineva. Adică, n-a acceptat sora mea. Zic și eu, du-te de el numai câta. Și vezi că va fi cu totul altă reacție și nu-i vine la tine. Mă înțelegi ce vreau să spun? Da. E ca și cum un om vrea să călărească. Da, serios. Stai un pic, ce vrea să călărească? Un cal, să învețe să călărească, da? Ok. Iar acum, dintr-o dată, nici bine nu s-a urcat să stea pe șa și a căzut. Și a apărut o frică. Ok. Primul lucru și primul scenariu cel mai important, să depășești frica, imediat să o faci din nou. Dar nu cu același cal. Cu același cal dacă e nevoie. Pentru că nu i-a fost vina calului, că tu ai fost idiot și n-ai știut să-ți pui și tu piciorul, că și-au aia știi care și-au o găurică. În contextul ăsta da, dar în contextul cu florile, tu ai explicat-o mult mai clar acolo. Da, dar și aici e un exemplu foarte bun. De ce? Pentru că e vorba de a o face din nou oricum. Ca să poți să scapi de acel scenariu destructiv din mintea ta, pentru orice om. Ți-e frică să înnoți. Bun, du-te și tu în noată. Da, bă, da, uite, eu am o experiență că m-am dus odată, m-a aruncat unul în apă, eu aveam nu știu câți ani, apa aia avea 2 metri jumate și bine, du-te și tu acum la una de 30 de centimetri, ia le știu gradat, dar nu sta, du-te și fă-o din nou. Dar schimbă-i mecanica, schimbă-i spațialitatea. Nu o lăsa să prindă putere prin timp. Exact, câteva distruge. Andrei, îți mulțumesc, chiar m-am hrănit cultural, intelectual, educațional, sufletește prin tot ce ai lăsat și în acest frumos episod. Le mulțumim tuturor celor care au stat iar până la ora asta târzie cu noi. Știm că urmează o zi de vineri, doar că după este weekendul. Și vă mulțumim foarte mult pentru că a stat cu noi și în acest episod. Andrei, îți mulțumesc și ție. Îți mulțumesc asemenea. Dragilor, ne vedem joia viitoare la ora 21 cu un nou episod din Matematica Divină a Sufletului. Eu sunt Mădălin Dumitru, vă mulțumesc pentru atenție. Pe curând! Aceasta este Matematica Divină a Sufletului.